Încă o zi, încă 2 mașini de abuzat pe Motorpark. Viața în echipa Giurgea și Bratu e mai grea decât pare. Când ai de ales între un M3 și un M4, spre exemplu, e dificil să iei o decizie. Mergi pe clasic și te dai cu 4 uși sau te înfigi direct în cupe? Până la urmă am dat cu banul și le-am împărțit cum ne-a fost norocul. Eu M3, el M4. Să vă explic diferențele. M3 e roșu Toronto, are jante M din aliaj pe 19 și 20 de inch, complet negre, care costă 2000 de euro extra și frâne tip M compozit negru lucios, care costă 359 de euro extra. Are ornamente carbon fiber la 1281 de euro și mai are și scaune M carbon, care costă 3859 de euro extra. Ce fac scaunele astea de costă atât de mult? Păi, în primul rând, aduc niște detalii extrovertite, complet. Uitați-vă și voi cum arată. Pe funcționalitate demnă de motorsport. Practic, cu tehnologie CFRP în elementele structurale se economisesc aproape 10 kg față de scaunele M normale, iar structura lor, inspirată de mașinile de curse, permite utilizarea centurilor de siguranță cu prinderi în mai multe puncte. M4 e albastru Portimao, o culoare mai cu minte, care completează frumos o serie de dotări mai normale. Dar ce zic eu mai normale? Fiți atenți aici! Standard primești M Drive Professional, diferențial M Sport, șasiu adaptiv M, BMW Connected Drive, scaune M Sport ventilate. Iar opțional, pe acest model, Bratu a mai găsit așa: jante M gri Orbit mat pe 19 și 20 de inch, diferite față-spate, da? Centuri de siguranță M, sistem audio Harman Kardon, BMW Drive Recorder, pachet șofer M, faruri BMW Laserlight, head-up display sau control funcții prin gesturi. M3 costă 111.492 de euro, M4 doar 107.720 de euro. Pentru oricare dintre ele, finanțare așa cum trebuie, fără costuri ascunse, există oricând la partenerii noștri de încredere. Noi am făcut calculații și ne-am dat seama că trebuie să ne întoarcem la muncă, așa că fiți atenți acum la ce înseamnă în 2021 M3 și M4 în piața mașinilor supersportive mai accesibile. Aceste mașini sunt a 6-a generație a acelui concept de berlină rapidă care ne-a luat nouă mințile în copilărie. Încă avem sub capotă 6 cilindri twin turbo, încă avem tracțiune spate, încă avem o caroserie simplă, compactă și rapidă. Cutia este acum o automată în 8 trepte, nu mai avem dublu ambreiaj cu 7 trepte, dar despre asta vom vorbi mai târziu, pe pistă. Acum trebuie să vă mai spun că motorul de 3 litri face 510 cai, ceea ce împinge mașina până la 100 de km pe oră în 3,9 secunde. La 1800 kg nu e tocmai ușor, dar pentru clasa asta și nivelul de tehnologie, raportul cai-putere-kilograme rămâne redutabil. În plus, trebuie să mai știți că acest motor are miezul culasei fabricat prin imprimare 3D, chestie care a permis să aibă masa redusă și canalizarea lichidelor de răcire într-un mod în care optimizează gestionarea temperaturii. Mi s-a pus mintea pe bigudiuri. Așa și trebuie, pentru că cine cumpără mașina asta, măcar tinde spre performanță dacă nu știe de-a dreptul să o stăpânească. Motiv pentru care BMW a și inclus în sistemul de infotainment, spre exemplu, un M-Drift Analyzer, adică un sistem care îți analizează drifturile pe circuit și îți dă și steluțe în funcție de cât de bine le-ai ținut. Altfel, butoanele M1 și M2 sunt la locul lor, ceea ce înseamnă că posibilitatea de a-ți personaliza această mașină după preferințe a rămas acolo. Poți seta răspunsul cutiei, al accelerației, al suspensiei, al direcției sau al electronicii după bunul plac. Iar dacă vrei să scoți electronica de tot, deschizi cutia Pandorei și intri într-un meniu de unde poți să ajustezi progresiv nivelul de control al tracțiunii în 10 pași. La ce ne-au ajutat pe noi toate aceste informații? Fiți atenți aici! În ultimii 15 ani am condus toate M-urile de la BMW. Toate! Nu. N-am condus actualul M8 Competition. Se rezolvă curând. Dar altfel am condus, din ultimii 15 ani, toate M3-urile, M3 Coupe, apoi M4. Am condus tot. Și trebuie să vă spun că în ăștia ultimii 15 ani nu am întâlnit un M care să fie atât de agresiv ca aspect și totuși atât de neașteptat de moale, de plăcut, atât de uman.
Se vede că trăim niște vremuri în care mașinile puternice, cele mai puternice mașini ale unui constructor, sunt construite și cu gândul că vor fi cumpărate și exploatate zilnic de oameni care nu vor să fie omorâți la fiecare viraj. Desigur, până acum am mers în modul confort, în modul normal. Pot să trec mașina în modul sport. Motorul ăsta e turbo, 6 cilindri, peste 500 de cai. Accelerează de la orice rotație pe minut până la zona roșie, ca și când ar avea de dus mașina asta pe lună. Accelerează ca și când ar trebui să o ridice de la gravitația Pământului dincolo de orbită. Pur și simplu n-are limită. Repet, la orice turație ești, motorul livrează. Și nu doar că livrează, dar se și aude. E un sunet metalic din ăla extrem de pronunțat, care vine de aici, din motor. Nu vine zgomotul pregnant de la eșapament. Nu. Și alea sunt niște tunuri, de fapt, nu sunt eșapamente în spate acolo. Da, ce simți tu aici la volan este sunetul motorului, ceea ce este cu atât mai încântător pentru pilot. Atunci când treci mașina în cele mai sportive setări ale sale, pe anumite reprize este pur și simplu fantastică. Transmisia cu obrapoarte automată în modul manual nu este nici pe departe la fel de rapidă și de agresivă în schimbări cum este, de exemplu, transmisia folosită pe M5 Competition. Dar cu toate astea se întâmplă niște schimbări de trepte foarte rapide pentru o automată cu obrapoarte construcție clasică. Ce este pur și simplu fascinant la mașina asta, felul în care virează. Uiți pur și simplu că te afli la comanda a 500 de cai putere care mișcă cu o agilitate incredibilă 1,8 tone. Motorul pare să nu se oprească niciodată din împins și pe viraje. Este pur și simplu incredibil cât de precis este mașina asta și cum virează. Mașina asta te iartă foarte mult. Este cel mai prietenos monstru BMW M cu tracțiune spate pe care l-am condus vreodată. Chiar și dacă greșești un pic cu viteza de intrare în viraj, cu momentul în care accelerezi să ieși, pur și simplu senzațional. Direcția este principalul actor al acestui teatru perfect. Iar acum să vorbim puțin despre suspensie. Cred că este unul dintre ingredientele pentru care, de fapt, se simte și direcția atât de bine pe mașina asta. Mi se pare că pe drumul spre circuit, la viteze mici, suspensia e un pic zgomotoasă. Dar odată ce intri pe o porțiune de asfalt extrem de bine făcut și atâta vreme cât mașina merge suficient de repede, în sarcină, amortizoarele astea se descurcă sublim cu greutatea mașinii. Și se descurcă minunat și cu modul în care schimbi greutatea de pe față pe spate, când frânezi, când accelerezi. Nu, serios, e un sentiment de control absolut pe care îl ai în spatele volanului, atâta vreme cât împingi mașina spre limită. Că dincolo, dacă te-ai dus, n-are sens să vorbim. Ești dus cu pluta. Ai picat testul. Iar frânele... Băi, Nel, ce setup, câtă putere, câtă precizie, ce feedback dă pedala de frână, este ceva sublim, serios. Aproape că mi se face rău în mașină. E un monstru extrem de capabil mașina asta, cu singura mențiune că acum este chiar mai controlabil decât era generația anterioară. Ăsta este saltul suprem pe care l-a făcut BMW la această generație. Prin direcție, prin suspensie, prin frâne, a făcut mașina asta mai ușor controlabilă pentru cei care nu sunt atât de profesioniști în ale condusului. Mi se pare că dacă te obișnuiești cu mașina asta și ești pe un circuit, cu anvelopele de stradă cu care vine ea echipată în
standard pe roțile astea pe care le comanzi, devii pur și simplu remarcabil din punct de vedere al vitezelor pe care poți să le atingi. Asta este o mașină de chirurg de circuit. Dacă știi ce să faci cu ea, este pur și simplu un deliciu, o delectare.